Economia socială în comunitățile parohiale, modele pentru prezent și viitor. Este titlul unui simpozion organizat astăzi la Sibiu, în cadrul căruia au fost prezentate aspecte inedite despre proiectele de economie socială desfășurate în parohii și impactul acestora în viața comunităților. La simpozion au participat clerici din Arhiepiscopia Sibiului și studenți de la Facultatea de Teologie Ortodoxă Sfântul Andrei Șaguna. Simpozionul a fost organizat prin Departamentul de Tineret al Arhiepiscopiei și s-a desfășurat în sala Fidelis a Centrului Eparhial de Tineret. Întâlnirea de astăzi și-a propus să aducă înaintea preoților și a studenților de la teologie tema generoasă a economiei sociale pe care preoții o pot aplica în comunitățile parohiale unde slujesc. Am avut trei vorbitori care au împărtășit din experiențele lor pe probleme de economie socială. Au fost prezentate proiecte, diferite proiecte pe care le-au fost implementate în parohii, de la proiecte agricole, de mică agricultură, până la proiecte de sociale de lucru cu tinerii și cu vârstnicii, proiecte de voluntariat în mediul rural și urban. Toate acestea sub genericul de modele de bună practică pentru prezent și viitor. În urmă cu câțiva ani am reușit să înființăm o cooperativă agricolă cu câțiva enoriași și câțiva prieteni din județul Alba, care a strâns la oaltă mai mulți producători și cultivatori de vegetal, dar și zootehnic, care apoi am ajuns la conceptul acela al cooperativei de a ne desface produsele împreună. Nu tot timpul marketurile sunt soluția pentru micile ferme de familie și atunci am zis haideți să facem o structură de comercializare, de desfacerea produselor interne a structurii cooperatiste și am reușit în 2016. Am deschis un magazin de desfacere cu specific, aici a fost partea inovativă, cu specific autohton, tradițional, local, ecologic. O parte de incluziune socială, altfel de soluție socială, de asistență socială este și aceasta de a ajuta pe oameni să vadă că se pot reprezenta, să vadă că pot câștiga, că pot să creeze o sustenabilitate financiară și nu numai să ceară, și chiar să-și producă. De fapt, ăsta este rolul. Nu stăm să întindem mâna de fiecare dată, să cerem să ni se dea din partea altcuiva, să ne ofere altcineva ceva, ci pur și simplu să ne creăm, să ne facem, să ne câștigăm. Eu am împărtășit experiența familiei mele din parohia Brădeni, unde păstoresc de 4 ani și jumătate. Am accesat împreună cu Primăria Fonduri Europene pentru a retrezi un meșteșug aproape mort în comunitate. Vorba de împletirea materialelor din uiele, din salce și alte materiale. Am angajat în cadrul proiectului 10 persoane vulnerabile, rom. Proiectul a durat 2 ani de zile. Un an de zile am fost finanțați de Uniunea Europeană și celălalt an a fost perioada în care ar trebui să ne întreținem. În cadrul simpozionului a fost prezentat și proiectul social, filantropic și educativ din Parohia Cristian, județul Brașov. În cadrul centrului de zi al parohiei sunt ajutați copiii din familii nevoiașe. Pe lângă latura socială pe care o desfășurăm zilnic, în momentul de față avem 25 de copii care participă zilnic la activitățile noastre din cadrul centrului. Ne desfășurăm și o activitate culturală și când spun aceasta mă gândesc la foarte multe lucruri minunate prin care încercăm să promovăm, mai ales în primul timp, tradițiile locale românești. Când mă gândesc la partea culturală, mă gândesc în primul rând la așezători, la școala de colinde, un proiect foarte frumos pe care îl desfășurăm înainte de Crăciun, la festivalul de colinde pe care le facem, la spectacolele de Crăciun, la cursurile de chitară, la expozițiile de costume populare și de ei. Simpozionul Economia socială în comunitățile parohiale, modele pentru prezent și viitor, se înscrie între manifestările organizate în cadrul Zilelor Șaguniene 2017.